Bună și bine ați revenit la ZF IT Generation! Astăzi, la rubrica Startup Pitch, discutăm cu Iulian Nițulescu, fondator al Invox, o soluție software de call tracking ce ajută companiile în optimizarea campaniilor de marketing. Bună, Iulian, și bine ai venit la ZF IT Generation! Bună, Ioana, mulțumesc mult pentru invitație. Cu plăcere! Iulian, pentru început aș vrea să te rog să ne spui când și cum ai pornit acest proiect Invox, cum ți-a venit ideea mai exact? În 2015 lucram în industria imobiliară, dezvoltasem un site de promovare imobiliară pentru ansambluri rezidențiale. Mă luptam practic cu, grei din piața imobiliarelor, care aveau trafic și resurse financiare mult mai mari decât ale noastre. Clienții erau sceptici privind rezultatele pe care noi le livram din portalul nostru și atunci, observând că majoritatea lead-urilor se întâmplau în imobiliare, se întâmplă prin telefon, am zis că trebuie cumva să găsesc o soluție să măsor acele lead-uri, să spun efectiv câte apeluri telefonice a primit fiecare dezvoltator imobiliar, echipa de vânzări, de pe portalul nostru. Și atunci cumva a apărut prima variantă de call tracking pe care am dezvoltat-o, și anume pe ofertele fiecărui ansamblu rezidențial afișam un singur număr de telefon, număr de telefon care era redirecționat către numărul de vânzări al echipei dezvoltatorului. În momentul în care un client suna pe acel număr, apelul se redirecționa, toată lumea era fericită, iar la final de lună eu am început să dau rapoartele cu acele apeluri. Rapoarte cu numerele de telefon care se regăseau inclusiv în CRM-ul dezvoltatorilor. Și ei nu înțelegeau cum de-am reușit eu să le dau rapoarte, să le spun: doamne, uite, platforma noastră chiar funcționează. Deci site-ul nostru de promovare chiar funcționează și chiar dă rezultate. Pe lângă formularele clasice care se completau pe site, erau foarte multe apeluri telefonice, undeva peste 70% din lead-uri. Și atunci clienții au apreciat. 2015 a fost prima idee, așa a apărut prima sămânță de call tracking, ca să zic așa, în mintea mea. Nu numai că ne-a ajutat să ne păstrăm clienții care erau sceptici în perioada respectivă, dar ne-a adus și alți clienți noi. Iar clienții actuali, de fiecare dată când apărea un proiect nou în portofoliul lor, ajungeau din nou pe portalul nostru. Din 2015 am plecat de la acel portal imobiliar și m-am apucat să dezvolt softul de call tracking mult mai dinamic și mult mai complex față de ce aveam în acea platformă. Și practic în 2017, în februarie, am avut primul client. Deci separat a rămas și portalul și separat ai dezvoltat și această soluție de call tracking. Da, eu m-am retras din portal, eu practic am ieșit, aveam funcția de director general în acel portal. M-am retras din acea funcție și m-am apucat să dezvolt individual acest soft de call tracking. Și practic, începând de la această variantă clasică de a schimba numărul de telefon pe diferite portaluri sau site-uri și a măsura impactul și apelurile din acele surse, practic am ajuns să măsurăm la nivel de cuvinte cheie, campanii, ad-uri, din tot ce înseamnă surse de trafic și campanii de marketing online și offline. Deci, pe scurt, măsurăm și optimizăm campaniile de marketing din punct de vedere al lead-urilor prin telefon. Deci acum este o soluție de sine stătătoare, un business de sine stătător. Exact, e un SaaS practic. Este în toată puterea cuvântului un SaaS, un software as a service. Ne poți explica cum funcționează mai exact? Este foarte simplu. Setup-ul practic durează undeva între 30 și 45 de minute. Pe site-ul clientului Invox se pune o linie de JavaScript, da? Prin Google Tag Manager. Acea linie de JavaScript caută numărul de telefon din site și înlocuiește dinamic cu un alt număr de tracking pe care noi îl oferim, în funcție de sursa din care vine clientul, userul. Dacă userul vine din Google Ads, va vedea un număr de telefon pe site. Dacă va veni din Facebook Ads, va vedea un alt număr de telefon. Din Organic Search și așa mai departe, vor vedea numere de telefon diferite. Când userii încep să sune pe aceste numere, apelul se redirecționează automat către numărul de telefon al business-ului, fix sau mobil. Ei vor răspunde la telefon ca și până acum. Noi vom raporta sursa și vom spune: ai primit, la final de lună, tu ai primit 500 de apeluri din Google Ads, 600 din Facebook, 150 din Search Organic și așa mai departe. Și atunci ei știe efectiv cum să redistribuie bugetul și cum să aloce bugetul. Pentru că în multe situații s-a întâmplat să descopere canale care efectiv
consuma buget fără să genereze nici măcar un lead. Și atunci, practic, cu softul nostru poate optimiza costul per lead și obține cu același buget de marketing mai multe lead-uri și, evident, lead-uri calificate. Deci ei astfel văd, de fapt, ce funcționează pentru business-ul lor ca și promovare. Exact. Îmi place să spun că e ca și cum ai ști numerele câștigătoare de la loto. Știi dinainte ce canale merg, ce canale funcționează și știi unde să redistribui bugetul. Și atunci, efectiv, că mergi pe canale câștigătoare. Ai spus că este o soluție SaaS. Asta înseamnă că se plătește un abonament lunar sau anual? Da. Nu, lunar. Mergem lunar pentru că o altă facilitate pe care noi oferim clienților este de a fi elastici, de a customiza pachetul de la lună la lună. Dacă într-o lună, de exemplu, are un trafic mai mare, pentru că are diferite campanii punctuale, va avea nevoie de un pachet mai consistent, mai mare de numere de tracking. Dar dacă în luna următoare, de exemplu, are doar clasicele campanii de brand protect și așa mai departe, care nu consumă foarte mult trafic și foarte multe numere de tracking, evident că pachetul se reduce ca și cost. Și atunci preferăm să taxăm la lună și să fim flexibili în funcție de nevoile și de bugetul clientului. Poți da câteva exemple între cât și cât variază un abonament în funcție de volum? Cel mai mic pachet e de 44 de euro plus TVA, iar maximul avem clienți care plătesc peste 1200 de euro pe lună. Am înțeles, aceia sunt clienți foarte mari. Da. Sunt deja în categoria enterprise cumva. Ne dai câteva exemple de clienți cu care lucrați, companii, din ce industrii provin? Din păcate pot spune industriile care sunt cele mai interesate de un serviciu de call tracking. E vorba de imobiliare, evident. Și aici mă refer numai la dezvoltatorii imobiliari, cât și la agențiile imobiliare care vor să măsoare odată performanța și rezultatul din portalurile imobiliare, cât și să ajute agenții de vânzări să gestioneze mai bine lead-urile pe care le primesc prin integrarea pe care noi o facem în CRM. O altă industrie este cea medicală, cu preponderență clinicile stomatologice, unde majoritatea clienților preferă să sune ca să facă o programare decât să completeze un formular sau un clasicul calendar de programare, unde de cele mai multe ori un reprezentant al clinicii sună înapoi pentru a modifica sau a confirma ora. Și după aia ar mai fi zona auto, rent-a-car, zona de turism și în special zona de servicii, acolo unde nu există în site buton Add to Cart, butonul de Shopping Now. Și atunci oamenii au nevoie, înainte de a face o achiziție, au nevoie de consultanță, au nevoie de informații. Am avut clienți care mă vindeau utilaje agricole. Evident că acolo nu poți să adaugi în coș o semănătoare. Și atunci oamenii preferau să sune pentru consultanță, să știe exact ce au nevoie, de ce buget. Erau vorba și de fonduri europene și atunci e nevoie de consultanță prin telefon. Și atunci efectiv trebuie să vezi de unde îți vin lead-urile calificate, de unde vin oamenii chiar într-adevăr interesați de ceea ce vând ei. Astea sunt cele mai importante industrii, dar am avut și din e-commerce și din amenajări interioare, practic cam absolut orice industrie care folosește minim 30% din conversii prin telefon. Am înțeles. Deci, până la urmă, este o paletă destul de variată de industrii. Da, cu siguranță. Poți spune la cât a ajuns portofoliul vostru de clienți în prezent și cum a evoluat, spre exemplu, anul trecut sau chiar de când a început pandemia din 2020? Da, pandemia ne-a oprit cumva, ca să zic așa, elanul pe care tocmai îl luasem. Noi de la an la an evoluția a fost între 20 și 25% creștere. Din păcate, în 2020 am avut doar 13% creștere. Și asta pentru că, cum ziceam mai devreme, principalele industrii sunt imobiliare și medical. Din păcate, stomatologiile în acea perioadă au fost închise prin ordonanță de urgență, iar pe zona imobiliară nu se mai făceau vizionări. Lumea era închisă în casă, nu se mai făceau vizionări și atunci cumva ne-a dat înapoi. Dar cu toate astea am avut o creștere. Pot spune că overall prin Invox au trecut undeva în jur de 570 de clienți. Până acum, per total? Până acum, per total, da. Majoritatea clienților continuă pe termen lung, dar sunt, cum ziceam, în imobiliare, sunt proiecte rezidențiale care se închid, se termină și atunci efectiv opresc serviciul și așteaptă
reînceperea unui proiect rezidențial. Avem clienți din 2017 care sunt în continuare clienții noștri și acum. Folosesc, au făcut upgrade la pachet, am reușit să facem integrări în CRM-uri, în softurile lor de raportare și atunci evident că acoperim exact problema și nevoia pe care o au ei. Am văzut pe site-ul vostru înainte că aveți și un număr de US acolo, de Statele Unite, și tot site-ul este în engleză. Asta înseamnă că aveți foarte mulți clienți și din străinătate? Acum abia am vrut să facem niște integrări cu operatori de VoIP din Europa și avem un plan să ieșim și în Europa. Până în acest moment am fost doar pe România, cu toate că primul nostru client din 2017, ce ziceam mai devreme, a fost o agenție din UK pentru un client din România. Deci ei practic ne-au inițiat, ca să zic așa, ne-au adus și mult know-how, ei folosind deja call tracking în UK ca și agenție, căutau o soluție locală în România pentru clientul din România, care încă ne este client, pot spune, unul dintre clienții care au rămas în continuare de atunci și ne-a ajutat efectiv foarte mult să creștem. Acum avem în plan să ieșim anul ăsta, avem în target, ca să zic așa, două țări, Polonia și Ungaria, pe care vrem să le atingem, ca să zic așa, și să încercăm, băgăm degetul în apă ca să vedem dacă într-adevăr iese ceva Sunt piețe destul de micuțe, aș putea spune, în momentul de față, sunt emergente, sunt cam la nivelul României sau puțin peste, cu foarte puțin peste, din punct de vedere call tracking. Deci asta înseamnă că acolo nu aveți foarte mulți competitori. Nu avem. Din fericire nu avem. Competitorii ar fi în vest, spuneai de UK că deja foloseau acolo. UK, SUA deja e lider în segmentul ăsta, e trendsetter, aș putea spune, dar diferența de fusul orar pentru mine este un avantaj față de Europa și Balcani. Majoritatea clienților noștri pun foarte mare accent pe servisare, deci customer service. Call tracking este un serviciu care permanent are nevoie de consultanță pentru campaniile de marketing. Apar campanii de marketing noi, strategii noi în business, în marketing planul companiilor și atunci trebuie tot timpul să ținem legătura și să vedem ce modificăm și cum actualizăm call tracking. Deci asta înseamnă că permanent sunteți în legătură cu clienții? Da. Permanent noi suntem conectați cu clienții. Noi acum avem deja automatizată în proporție de 80% platforma noastră, aplicația Invox. Dar clienții în unele situații preferă să-mi scrie mie pe WhatsApp sau să ne trimită un mail: Iulian, uite, avem strategia asta, te rog frumos, fă tu setările. Și atunci evident că îi ajutăm cu acele setări. Într-adevăr, ai un grad de confort mai mare când știi că ai cu cine să vorbești, ai la cine să apelezi dacă nu funcționează ceva sau dacă nu știi exact cum să faci ceva în soluție. Plus că e pulsul clientului și tot timpul fiind în contact cu el, după părerea mea, este un lucru extraordinar. Vezi efectiv, anticipezi sau îți spune deja cam ce planuri are în lunile următoare, în anul următor, ce bugete estimează să aibă și atunci putem să discutăm în direcția asta. În plus, mai vin și cu diverse funcționalități pe care noi le adăugăm în platformă în mod gratuit. Noi nu cerem bani pentru funcționalități, pentru dezvoltări în platformă, atât timp cât sunt utile și îi ajută să-și rezolve problemele. Poți da exemple ce funcționalități noi ați introdus, spre exemplu, anul trecut și la ce mai lucrați acum? Bineînțeles. Cum ziceam, pe partea de dezvoltatori imobiliari funcționează cumva total diferit față de ceilalți clienți imobiliare, ca agențiile. Dezvoltatorii imobiliari de obicei se promovează cu un singur număr de telefon peste tot pe site, pe portalul imobiliare, prin campaniile Google, Facebook și așa mai departe. Însă în spate iau o echipă de cel puțin 2, 3, 5 agenți imobiliari. Mulți ne spuneau că ajungeau să aibă acel număr de telefon mobil fiecare agent imobiliar câte o săptămână, în așa fel încât să distribuie lead-urile în mod egal. Fiecare să aibă, cel puțin cronologic, să aibă șanse egale cu toți ceilalți. Și noi am venit cu ideea de a redistribui apelurile în mod egal către fiecare agent din echipă. Deci primul apel se duce către primul agent, al doilea către al doilea agent și așa mai departe prin rotație, în așa fel încât la final de lună, de săptămână, ei să aibă un număr egal de lead-uri primite. Ba mai mult, dacă unul dintre clienții care au sunat revin pe unul din numerele de tracking, apelul se duce către același agent cu care a vorbit prima dată.
tocmai ca să nu evite, stai, mai închid o dată, mai sun o dată, te rog frumos ca să vorbești cu colegul sau stai să ți dau la telefon că e lângă mine. Asta e important. Este foarte important, da, pentru că e scutit, sincer e scutit de muncă, multă muncă și bătaie de cap. Ajungeau unii dintre ei chiar duminica să stea să schimbe telefonul mobil între ei. Până duminica țineau un agent, duminica se întâlneau, era alt agent sau schimbau numărul de telefon de pe site. Trebuia tot timpul cineva să intre pe site-ul dezvoltatorului, site-ul proiectului și să schimbe efectiv numărul de telefon. Și, practic, cred că am simplificat câteva ore bune pe lună pentru ei. Ceea ce ca și cost per hour sunt niște costuri pe care le-am redus din bugetul. Corect. Deci asta ar fi una dintre funcționalitățile noi. Una dintre funcționalități. O altă funcționalitate, tot pentru imobiliare, de exemplu, dacă un client sună de pe, nu știu, să zic un portal imobiliar, imobiliare.ro, când agentul răspunde la telefon, va auzi o voce care va spune apel de pe imobiliare.ro. Și atunci el va ști că acel apel este pe imobiliare.ro. La final de lună el știe că a auzit mai des un portal sau mai des alt portal. Plus rapoartele pe care noi le trimitem în fiecare zi și săptămânal și lunar. Dar pentru agenți este foarte important chestia asta. E extraordinar de importantă, pentru că ei știu exact, dimineața își publică anunțurile și ei până seara ei știu deja cam care portal a funcționat cel mai bine. Deci, practic, ar fi în timp real feedback-ul. Știu în timp real ce funcționează și ce nu. Și ei nu mai întreabă de unde ne-ați sunat, că de obicei e un tic al agenților. Bună ziua, de unde m-ați sunat? Și de cel mai multe ori de pe net, de pe Google, de pe internet v-am sunat. Deci erau informații incomplete. Așa, practic, el știe exact de unde înainte să răspundă la telefon, înainte să vorbească cu respectivul client. Plus integrări în CRM-uri. Deci, trimitem apelurile în CRM și le legăm fix de clientul care a sunat. Și asta înseamnă că pot scoate rapoarte la nivel de cât de eficient este pentru mine un canal și cât de ineficient este alt canal. Adică la modul de customer lifetime value, cât mi-a adus mie canalul respectiv pe încasare de la clienți medie. Deci totul este foarte bine analizat și raportat apoi la final de lună. Exact. La ce alte funcționalități mai lucrați acum? Ce aveți în plan să lansați anul acesta? Anul ăsta vrem să integrăm apelurile direct în Facebook și în Google Ads. Noi le trimitem în Google Ads, noi trimitem apelurile, dar prin conectarea cu Google Analytics. Adică noi trimitem apelurile în Google Analytics, din Google Analytics se trag automat în Google Ads. Din păcate asta durează uneori și 24 de ore sau poate chiar mai bine. Lucru care înseamnă în fine un delay în optimizarea campaniilor. Și atunci scopul nostru este să facem integrarea direct cu Google Ads, astfel încât apelul s-a încheiat, a ajuns direct în Google Ads. Se pot face optimizări în real time. La fel și în Facebook, vrem să ajutăm agențiile și echipele de marketing să-și creeze audiențe lookalike cu clienții care au sunat și să optimizeze campaniile mult mai ușor din Facebook Ads. Deci la asta lucrați acum? La asta lucrăm acum. Sunt două dezvoltări pe care le avem direct în lucru. Pe când estimezi că vor fi gata și vor fi lansate? Estimez undeva la 2 luni jumate, 3. Cu Google Ads integrarea este relativ ușoară, cu Facebook însă e puțin mai problematică. O să ajungem și să trecem și de etapa asta. Ne tot luptăm cu chestia asta, cred că documentația lor de vreo 4 luni de zile. Dar fără să începem efectiv integrarea. Oricum, în mare, în principiu, în vară ar trebui să fie gata. În vară, da, să fie funcționale amândouă integrările. Ați făcut foarte, foarte multe dezvoltări în soluție, în aplicație, de-a lungul timpului, nu doar acum. Așa că aș vrea să te întreb cât ați investit până acum în acest proiect, în această soluție, per total? Am plecat practic cu investiție zero. Singura cheltuială pe care am avut-o la început au fost serverele. Momentan serverele sunt la Amazon. Norocul meu a fost că am avut alături un programator foarte bun care m-a ajutat și care a dezvoltat această platformă. Eu am un background de marketing și vânzări și publicitate și atunci cumva mi-a fost ușor să mă dezvolt și să fiu un project manager bun pe dezvoltarea acestei aplicații. Am fost inclusiv certificat Google Ads și atunci știu cam ceea ce caută și ceea ce au nevoie clienții.
Dar dacă stăm să calculăm la orele muncite, practic investite, cred că trecem cumva de 400-500 de mii de euro. Ok, în circa 4 sau chiar 5 ani. Cam așa, da, 5 ani. Iar acum business-ul este profitabil, vă puteți autosusține. Este profitabil. Da, ne autosusținem, ne dorim creșterea ca oricine, evident. Loc de creștere este și în România, dar cu atât mai mult afară. Acum, strict pentru anul trecut, la cât s-au situat veniturile? Undeva la 60.000 de euro. Și au fost în creștere, spuneai. Da, anul trecut a fost cu 23% mai mult decât în 2020, da, 23%. Iar pentru anul acesta, ce țintă aveți vis-a-vis de venituri? Să trecem cumva de 10.000 de euro în casări lunare. Să trecem de pragul de 10.000 de euro, da. Asta doar cu clienții din România sau e în calcul? Doar clienții din România, nu, doar clienții din România, doar clienții din România. Cu clienții din afară o să vedem efectiv, să estimăm care ar fi veniturile, cel puțin în primul an de zile. Deci anul ăsta oricum testați și cele două piețe din străinătate. Da, vom începe să testăm, vom contacta potențial clienți din industriile care funcționează la noi în țară, agenții de publicitate care sunt direct interesate să folosească astfel de tool. Și atunci o să vedem care este feedback-ul și, evident, probabil că o să trebuiască să mai facem ceva mici modificări și dezvoltări în platformă, care suntem bucuroși să le facem. Vă gândiți să atrageți și o investiție pentru a putea accelera dezvoltarea și extinderea în străinătate? Am încercat în trecut, dar tin să cred că n-a fost momentul potrivit atunci. N-am fost pregătiți pentru astfel de investiție. Dar da, nu dăm la o parte o variantă de investiție în viitor. Dar cred că abia după ce ne stabilim țara sau țările pe care să le atingem și în care să intrăm, ca să putem să facem o bugetare corectă. Asta înseamnă că cel mai devreme, abia începând cu anul viitor, vă gândiți la o posibilă finanțare. Exact. Pe finalul acestui an sau începutul anului viitor să începem să piciuim și noi mai departe și să vedem ce feedback avem. Având în vedere ținta pe care v-ați propus-o pentru veniturile lunare pe anul acesta, la ce volum de clienți te aștepți anul acesta în creștere față de anul trecut? Sincer, aștept o creștere de 100%. Văd că lucrurile cumva la noi au început să se mai așeze și să revenim la trendul pe care îl aveam la finalul anului 2019. Noi pentru 2020 estimasem o creștere de 45%, creștere care nu s-a întâmplat. Trendul era crescător, aveam din ce în ce mai multe solicitări și nevoia era în piață, doar că pandemia ne-a tras înapoi, motiv pentru care cumva continuăm acea creștere anul acesta. Am văzut că e o creștere destul de consistentă și sperăm o dublare a numărului de clienți pentru anul ăsta. Deci sunt acum semne de revenire mult mai puternice decât anul trecut. Cu siguranță, da, cu siguranță. Feedback-ul din piață este mult mai bun. În special am văzut și alte industrii care au apărut în vizorul nostru, ca să zic așa, interesate de serviciul nostru. Ele au venit practic la noi și ne-au cerut serviciu, ceea ce e bine pentru că putem crește și pe industriile respective. Care ar fi aceste industrii mai exact? Sunt clienți din amenajări exterioare, produse de construcție, materiale de construcție. Ok, deci tot din zona apropiată imobiliarelor. Da, tangentă imobiliare, dar cumva sunt produse care în fine, ajută la construcția casei, nu propriu-zis vânzarea proprietății, vânzarea locuinței. Am înțeles. Deci asta e bine că aveți cereri deja și din industrii noi. E clar că paleta, publicul țintă începe să se lărgească pentru acest tip de soluție. Iulian, pe final aș vrea să te întreb și care este viziunea ta pentru această soluție, pentru acest business pe termen mai lung. Ai spus că acum începeți să tatonați piețele din străinătate. Cum vezi Invox peste 2, 3 sau poate chiar 5 ani de acum încolo? Sincer, aș vrea să mă ating undeva la 3 țări în care să fim deja cel puțin first choice și să avem peste 80% din piețele respective.
Deci peste 80% din 3 țări, inclusiv România. Pentru mine ar fi un target foarte bun și realizabil. În regulă. Atunci o să ținem legătura, Iulian, și te mai așteptăm aici la ZFIT Generation să facem un update pe măsură ce va evolua proiectul. Mulțumesc frumos, Iulian, pentru participare. Mulțumesc și de invitație. Mulțumesc! Aceasta a fost ediția de astăzi a ZFIT Generation. Dacă aveți un proiect de startup tech, nu ezitați să ne scrieți pe adresa de mail zfitgeneration@ronzf.ro. Seară frumoasă!